Fosta fabrică de bere Rahova din capitală s-a prăbușit din cauza zăpezii. Fațada unui perete al clădirii de pe o suprafață de 10 de metri pătrați a cedat. Clădirea se afla în zona dintre piața Regina Maria și șoseaua Viilor pe bulevardul George Coșbuc. Înăuntru se aflau oamenii ai străzii, dar din fericire nicio persoană nu a fost rănită. Traficul în zona a fost oprit. Polițiștii au izolat perimetrul și nu au mai lăsat trecătorii să se apropie. Tramvaiele liniilor 23 și 32 și autobuzele liniei 117 au fost deviate. Clădirea pe care o avem în spatele nostru este a fabricii de bere Rahova, fosta fabrică de bere Rahova. Ea a fost retrocedată unei persoane private din familia Bragadiru. Nu aparține nici municipalității, nici primăriei sectorului 5. Azi noapte, în jurul orei 4, s-a semnalat de către poliția locală că acoperișul a căzut peste perete, acesta desprinzându-se din cauza ninsorilor abundente de noaptea trecută. S-a trecut la procedura legală și normală într-o astfel de situație, și anume reprezentanții poliției locale, ISU, brigada rutieră și ai primăriei Firește au venit la fața locului, s-a împrejmuit zona, s-a oprit curentul electric de la tramvai și de asemenea circulația a fost întreruptă, pentru că din primele semnale era pericol pentru cetățenii care ar fi venit în zonă pentru a folosi linia de tramvai.